Și mă duc de ce faceți? Eu mă duc la prietenii noastre. Am fost din politețe și mă întorc. Și el atunci, când mă vede că mă întorc, uitându-se către prietenul meu, îmi face o din aia. Bă, când am văzut că îmi face un munte de om așa, a zis, acasă! Noi mergem acum acasă. Și în secunda aia am plecat acasă. Nu mi-e de altceva, dar cu o seară înainte, tot așa într-un club, nu-i dau nume, nu ăsta chiar nu-i dau nume, mai lase un bărbat tot așa, cred că tot Zodia Peștera și el, dar așa după cât, mă lase așa după cât. Ce faci, băiatul? Cine sunt fetele? Am văd că n-ai masă, nu vrei să stai cu mine la masă, plătesc eu, deci nu-ți face știi? Și mintea m-am gândit, dacă mă ia și Hulk ăsta după gât, acum așa stăteam în vloguri, cred că aveam un număr aici și unul aici. Am zis, hai acasă că nu, Erai maroul ăsta. Da, cu asta cu marou, iar mi s-a întâmplat o fază când eram în anul întâi la cămin. Vă dați seama cum sunt băile la cămin, având în vedere că era din aia pe topalierul, baie comună. Da. Din 5 sau 6, nu mai știu câte WC-uri erau în baia aia, unul singur avea capac, deci vă dați seama, groaznic, să mergi acolo mai bine, nu știu, te duceai la OMV, făceai ceva, la orice benzinărie. Doar unul avea capac. Doar unul avea capac. Ăla era de lux. Ăla era de lux. Da. Deci bătaie mare, clar nicio șansă n-aveai să mergi la WC-ul ăla, da. Și la un moment dat am zis, bă, dacă tot nu-i cu capace și cu asta, na, clasic cum face românul, pac, te-ai să iei cu picioarele pe el, da. Turcește, da. Că și așa e cea mai bună poziție din ce am auzit. Na, și am găsit un WC care, bă, chiar era stabil. Am zis, ăsta e WC-ul meu, clar, îmi vrea să-mi scriu numele pe el, știi? Cum se făcea? Că, na, de obicei era, sau dacă nu așteptam, dacă era ocupat și mergeam numai la ăla. Nu era pe rezervare, trebuia să suni înainte, bă, vezi că mă pun eu. Pe ăla cu capac sigur era, tot timpul era plin. Na, și faza nasoală a fost într-o zi, a trebuit să merg la WC-ul cu pricina. Exact în momentul ăla se lucra, era baia închisă, se lucra, făceau femeile de serviciu curat și în momentul ăla îți spuneau pe ușă, gen nu intra și de astea și era închisă baia. Eu având WC-ul meu, mai dificil, știi? Am zis, bă, asta e, stăteam la etajul 2, am zis, hai că cobor, nu, de fapt am urcat la 3, găsesc eu unul ok acolo, na, mă instalez. Când intru acolo, eram, na, îți dai seama, hai, în care să intru, nu știu ce, l-am luat pe primul care mi-a venit în ochi. Bă, și, na, cumva la risc, știind că ăla e stabil și așa, am zis, bă, mă urc și pe ăsta, nu știu ce, clar că nici alea n-avea niciunul capac, tot pe bază de picioare pe WC-ul, m-am urcat și pe ăsta. Ideea era că lângă mine era ocupat WC-ul de lângă, știi? Și am zis, bă, da, mă bag lângă, m-am urcat, deci n-am apucat să pun decât primul picior, totul a picat pe o parte. Dai seama, s-a spart WC-ul, apa, s-a dus dracu. Tu ai rămas intact. Eu am rămas ok, da, doamne. Mă și gândeam numai și gen, tot timpul mă speriam de chestia asta, cum ar fi să te pui pe WC-ul și să se spargă la cu tine, știi, gen cumplit. Na, am avut norocul că ăsta s-a spart, exact când am pus primul picior și s-a dus dracu tot. Eu am zis, bă, cu WC-uri sparte cu de la numai aia nu plătisem, știi, am luat-o la fugă. Și m-am dus la etajul 2. Între timp, aud femeia de serviciu țipa, știi, de la etajul 3. Bă,
care e nesimțitul care a spart WC-ul, nu știu ce, că ce-ați făcut. Și am trăit-o, dar m-am gândit după la un singur lucru. La ăla de lângă. Bă, voi vă dați seama, toată apa aia din WC s-a dus la el. Pe el, practic. Nu știu ce vă dați seama acum. Și ăla mai era totul ce este. Bine ar fi pentru el. Bine ar fi. Că altfel nu-l vedeam bine. Bă, dar chiar la voi cum era în camerele? Te duceai la baie, da? Ți închideai camera când plecai sau cum era? Depinde, dacă mai era cineva în cameră, lăsam pe ăla. Dacă nu, îți dai seama că dai cu cheia, că la cămin niciodată nu... Îmi dai seama câte laptopuri și alea aveam acolo. Și dacă vine cineva și ți-l ia pe Fritz, gândacul din pat și zi fură, ce faci? Da. Uite, asta ar trebui să știe și colegii mei din Anglia. Ei n-aveau chestia asta în mintea lor, în concepția lor. Îți dai seama, oamenii veneau din țări civilizate. Elveția. E români se fură, fugi. Elveția, China, știi? Erai mai precaut de fel, nu? Eu eram, îți dai seama, oamenii veneau din țări foarte civilizate, nu aveau ei concepția asta, bă, să îmi intră unul în cameră, îmi ia, mă, știi? Și am zis, hai mă, să ne dăm totuși, adică să învățăm noi cum români, noi suntem și oameni foarte buni, și hai să ne învățăm o lecție, să fie și un pic mai precauți. Și aveam un prieten tot așa, Darius, să-l pup pe calea aceasta, mai nebun ca mine. Și noi am observat că toți străinii, nimeni, dar absolut nimeni, nu închidea ușa de la cameră. Nici când era în ea, nici când nu era în ea. Și am zis, mă, nu să le dăm o lecție, adică, mă, să înțeleagă oamenii că mai sunt și alte nații prin Anglia. Mai sunt și români. Mai sunt și români, nu? Mă, și am ajuns într-un timp să intrăm efectiv peste ei în cameră. Băi, intram peste ei în cameră, efectiv. Intram peste ei în cameră. Și într-o zi, noi aveam o cantină, știi? Și am venit cu acest prieten de la masă și am văzut că toți vecinii mei, absolut toți, ei plecau în grup. Deci ei plecau la masă în grup. Și cum am zis, și nu-și închideau camera nici atunci? Niciodată. Deci, dacă erau în cameră, n-aveau camera închisă, dacă se duceau la study room, la camera aia de studiu, ei stăteau cu orele. Gândește că stăteau 3 ore. Eu mă duceam să mai iau un pic sau o hârtie, ăștia nu mă duceam să studiez, îți dai seama. Stăteau cu orele și la cantină tot la fel, stăteau câte 3 ore. Dar nu-și închideau camera deloc, doar dacă plecau din afara căminului. Doar atunci își închideau camera. Îți dai seama. Eu dacă mă duceam la baie, gândește-te că e cam la 1 minut. Da. Până mă duceam la 1 minut. Bă, închideai toată iară. Bă, tată, pentru 1 minut. Și de 3 ori cu cheia. De 2 ori dădeam cu cheia, îți dai seama. Bă, poți să scoți omul din Oltenia, dar Oltenia din om niciodată nu poți să scoți, îți dai seama. Bă, și când Dar mai e și vorba aia că hoț pe hoț nu se fură. Putea să lasă. Nu, că între noi nu făceam de dar între străini. Bă, tată, și venim noi de la masă, îi văd pe vecinii mei că dau să plece la masă. Îi fac semnă, Darius, stai 2 secunde. Nu pleca. Rămâi un pic. Normal, ca vecinii. Ce faci? Merge la masă. Poftă bună, să vă stea în gât, nu știu ce. Da, e foarte bună mâncare. Duceți-o, stați cât mai mult acolo, dar chiar vă rog eu. Îi fac, mă uit la Darius. Plecară? Da. Hai. Hai. Păi și stăteam în pat la vecina mea. Și vecina mea era la masă, liniștită. Bă, și ne gândim noi, ce să facem, frate? Ne plictiseam, efectiv, ne plictiseam. Hai să o sun totuși pe vecina mea, o sun cu video și... Ghiciune sunt eu acum. Nu, arată frumos. Helen, ce faci? Păi, mănânc. Tu ce faci? Poftă bună. Știi ce te-am sunat? Da. Poți să-mi spui și mie parola de la laptop? A rămas așa 3 secunde. Laptopul tău sau care laptop? Nu. Și am întors camera. Bă, tată. Când și-a văzut laptopul, gândește că noi stăteam la etajul 5 și cantina era la subsol. Cred că 50 de secunde pe ceas a durat. A fost în fața ușii și ce faceți, mă, nenorociților? Ieșiți! Îți dai seama că n-am plecat așa.
Cu laptopul la sub braț, știi? No, bine, normal că am încercat să plec cu laptopul. Nu, stați așa. Când am dat să plecam, zis, stop! Veniți încă. Am început, ia, ce e aici? Ia, dă hanoracul. Îți dai seama că nu-i lasem nimic, știi? Ei. Dacă tot am pomenit de vecina mea stimabilă, măi, erau, nu știu cum să spun, erau așa niște oameni, bă, dacă erai la noi în România, te și bătea la, te și înjurai, te și scuipa. Băi, așa, parcă avea o rușine în ei să spună, bă, nesimțitule, dar chiar așa ești nesimțit. Și Nici nu știau cum să spună, că la ei în țară nu se fură, știi, și n-au mai trecut prin asta. Nu știau cum să denumească fenomenul. Măi, și ce ne gândim noi într-o zi? I-am luat un prieten foarte bun al vecinii mele. Bă, deci ei se duceau în grup, mâncau la masă, se jucau o șeptică toți în cameră. Nu ca și cum l-aș lua pe Andrei să-ți facem ție o farsă destul de nasoală, știi? I-am zis, bă, tată, hai să luăm noi pe Jamie să-i propunem ceva. Jamie, ia vină încoa. Și gândiți-vă cât de retardat a fost Jamie când i-am spus noi, hai să-i mutăm frigiderul, să-i punem lui Helen în fața ușii. Ce mi-a zis? Senzațional. Senzațional, i s-a părut. Bă, cred că e cea mai tare chestie din viața. Mă, ce viață plictisitoare a avut deocamdată. Bă, dar un prieten din ăla, la Cataramă, spuse, ca și cum i-a spune eu lui Andrei, hai să-i facem lui Cristi o farsă. Gândiți-vă, fraților, că aveam bucătăria la vreo 20, dacă nu mai mult, de metri de unde stăteam noi. Și frigiderul era plin și era din ăla, de pe vremea lui Pazmante, când gândește cât de greu era. Și eram tot cu prietenul ăsta meu și s-au pus ei doi, eu filmam, că și pe atunci eram vlogger, eu am filmat totul și gândiți-vă că așa îl mutau. Că nu puteai, n-avea șine, era... Da. Eu m-am uitat, bă, cum de n-a ieșit nici dracu, adică, bă, pe tot holul ăla nu a auzit nimeni. Și am ajuns noi în față la ușa lui Helen și îi lăsăm acolo, normal. Băi, am pus frigiderul efectiv în fața ușii. Bă, și stă 10 minute, 20 minute, bă, ce dracu face, mă, juca șeptică și știu eu ce jocuri avea ea. Cruce, nu știu. Hai să o sunăm, iar, nu o sunăm. Și o sun, hai mă, Helen, ce faci, nu ieși un pic pe afară? Ba da. Bă, când a deschis-o și așa am văzut frigiderul ăla, a zis, luați-l! Și gândește ce s-a întâmplat. Lasă că înapoi. Singură. Ea cu Jamie, că noi doi am plecat, eu cu prietenul meu am plecat. După ce am filmat, bineînțeles. Deci, Helen, dacă vezi asta, chiar îmi pare rău. Da, am învățat multe din asta. Să n-ai încredere în români niciodată. Sau să fii mai precaut oricum. Da. Fraților, dacă v-au plăcut aceste amintiri din tinerețile noastre, alea îndepărtate, spuneți-ne, lăsați-ne comentarii și dacă mai vreți și alte povești. Mai avem destule, are Mai Marta avem, pește, are că s-ar Marta spune că pește. tot vorbeam de pește înainte. Da, dacă vreți să mai aflați și alte întâmplări din viața noastră, lăsați-ne comentarii și noi, da. CNP, vă spunem tot dacă vreți. Ce vreți voi, vă spunem, seria. Transparență totală pe acest canal. Suntem cei mai transparenți. Dacă vreți să ne povestiți voi în comentarii, iar la fel. Da, dacă vreți să veniți voi să ne povestiți ceva, mă așteptăm aici. Mai aduc eu un scaun, nu-i problemă. Aia să fie problema. Până data viitoare ne mai gândim la niște povești și revenim. Revenim. Vă pupăm. V-am pupat. Pa!